se întâmplă? Ajutor! Ajutor! O să înfășor mașina. Astăzi eu, Vlad Alexandrescu, o să-ți dau 24 de ore în o mașină de spălat. Măcar așa o să mai fac și eu un duș. Cred că ultima oară când nu am mai făcut duș a fost acum 3 săptămâni. Și dacă reușesc să o duc până la capăt, o să câștig 7000 de lei. Echipa Vlad nu o să vă dezamăgesc. Nici nu-mi trebuie provizii, pentru că sunt regele challenge-urilor. Challenge-ul începe acum. 3, 2, 1 și... Oh, wow! Ce ciudat e aici! Nu e foarte mult loc, dar sper să mă descurc. Mi-e destul de frică de spații mici. Am noroc că mamaie nu e aici, pentru că mereu încearcă să mă facă să renunț la challenge. Ceva nu prea pare a fi în regulă. Mașina de spălat nu este aici. Oare unde o fi? Am mai auzit de falsat. Ți-a fugit frigiderul. Dar doar n-a prins aripi mașina de spălat. Vlad, ai văzut oare mașina de spălat? Oh, nu! Mamaie coboară scările! Aoleu, mașina de spălat e blestemată. Cum de-ai ajuns acolo? Să iau o privire mai apropiată. Oh, nu! Dacă mamaie mă găsește, o să-mi fie mult mai greu să termin challenge-ul, pentru că o să încerce ca de obicei să mă oprească. Nu-i nimeni aici. Dar cum de ajuns aici? Ei, o las pentru altă dată. Mă duc să mă relaxez. Am întâmpinat o problemă. Eu mâncasem înainte, deci provizii nu-mi trebuiesc, dar nu am calculat un alt lucru. Nu am mers la toaletă. Nu mai pot să mă țin. Wow! Acum mi-am dat seama că mă pot deplasa cu mașina de spălat și tot stau în ea, deci este perfect! Spre baie! Wow, wow. Ok, să sperăm că acum o să meargă. Dați noroc! 3, 2, 1 și... Din nou! 3, 2, 1 și... Cred că o să fac pe mine. Ok, fraților, este ora 6 după amiaza. Deși nu am provizii, măcar am telefonul ca să mai verific cât timp a trecut. Stai, ce? Sunt 40 de grade! Oh, nu pot să cred! De-aia transpir eu în continuu. Mor de cald! Bate soarele prea tare. Nu mai am aer. Nu am de ales. O să-mi scot capul pe ușa de aer. În sfârșit, nu mai avea aer înăuntru. Trebuie să pun haine la spălat. Pun la spălat. Pun la spălat. Vlad, te-a mâncat mașina de spălat. Vlad, nu mă lăsa. Ce? Mamaie, sunt bine! De fapt, nu sunt așa de bine, dar sunt în viață. Oh, ce bine! Credeam că o să trebuiască să spăl hainele toxice. Și nu vroiam să mă duc până la mașina de spălat ca să o fac. Mamaie, mașina de spălat e chiar lângă tine. Da, e prea departe. Păi asta a fost ciudat și ușor. Poate mult prea ușor. Nu mai am chef să stau în cubul ăsta fără să fac nimic. Încep să regret că nu mi-am luat laptopul cu mine. Trebuie să mă uit la youtuberița mea preferată, Mimi. Haide să ne furișăm până la mine în cameră. Vlad, mi-ai distrus mașina de spălat ca să stai tu în ea. Mai bine îmi
cumpăra te dau la eu una. adopție. Pentru asta o să te fac să pierzi challenge-ul. Oh shit. Here we go Mi-e again. foame. Mă întreb oare ce ar mânca o mașină de spălat? Băi, cred Haine. că haine. Da. Nu e pe gustul meu. Vreau Nu vreau să care mă chiar e 5 ore comestibil. la asta. Nu. 100% bumbac. Haide în misiune! O, da, frigiderul! Ce? Bun. Cum? Unde? Frigiderul meu a luat o razna! Oh nu! Se numește sărăcie. Dumnezeule! Ieri era plin de mâncare și snacks-uri. Asta e clar mâna lui Mamaie. Mamaie, tu ai luat toată mâncarea? Nu știu despre ce vorbești. Toată mâncarea este aici. Oare ce sunt astea? Arată ciudat. Nu poate fi așa de rău, este doar geleu. În caz de Geleu? nu știți, în pernuțele acestea sunt detergenți. Și n-ar Vlad nu trebui a să folosit mâncați. niciodată detergent. El nici măcar nu cred că se spală pe mâini. Dacă Vlad le mănâncă, Ce frumos o să să iese. aibă probleme cu burticuța. Ah, Adică dar va probabil trebui o să să moară. facă un challenge de 24 de ore pe WC. Ok, 3, 2, 1... Iac! Chestia asta e scârboasă! Are gust de haine murdare! Nu încercați așa ceva! Vlad, ce faci? Bagă alea în gură! Mai Vă mult de gândiți la haine ce mă curate. gândesc și eu? Bătaie cu mâncare! Imaginează-vă cum arată asta nefilmat. Nu știu, am citit cu asta. Scrie luptă în comentarii dacă vezi asta. Hai rău, în comentarii. Sunt regele farselor! Acum am foarte multe pe cap. Nu am mâncat nimic de 10 de ore. Nu am putut merge la toaletă și acum o am și pe echipa Mamaie care încearcă să mă saboteze. Cui pasă, sunt doar un puș cu un vis. Mă întreb cum se distrează mașinile de spălat. Nu. Nu. Oh, uite! Un prieten! Yo, deci, vedeți pe aici? Scuze, păi, da, și eu acum sunt o mașină de spălat, deci, nu am Stai, cum? picioare. Cum se alege vocea așa? Da, oricum, vreau să zic că sunt mai fierbinte decât tine. Nu te Aoleu. cred. Nu. Frige, e prea fierbinte! Hai să fugim E prea afară! pedinte. Te Of, acum pide. am ajuns afară, ce aș putea să fac aici? Eu nu ies niciodată afară. Ok, pot încerca niște bowling. Hai să dăm coș! Ce mi s-a făcut? Wow! Aoleu. Gata! 3, 2, 3, 2, 1. Tut la Acum potă. înțeleg de ce nu joacă mașinile fotbal. Dede. O să-l învăț eu odată minte pe Vlad să nu mai îmi ia lucrurile. Sunt un geniu malefic. E Hai un să geniu intri malefic. cadrele cinematice. O să pun haine la spălat cu Vlad înăuntru. 3, 2, 1 Ce și... caterincă. Wow! Ce? Acum apă. De unde au venit hainele astea? Ajutor! Detergent. Ce se întâmplă? Bă,
Ce Nu mai face? văd! Nu mai văd! Nu mai văd. Mai program. Ce se întâmplă? Oh, nu, oh, shit. Mi-a intrat apă în gură! Asta a fi problema. Ajutor! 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 Stai puțin! Eu nu sunt o mașină de spălat! Mamaie, mai bine fugi, pentru că când Eu o să cum ies spălat? de aici, Charpie! când o să ies de Haide! aici, o să înțelegi ce înseamnă cu adevărat regele farselor! Stau de foarte mult timp aici. Este trecut de miezul nopții. Și problema este că se lasă frigul, iar eu încă sunt ud. Și pot face febră de la atâta frig. Deci trebuie să mă strecor până în casă. Ok, nu e nimeni aici. Da, nu este nicio urmă de mamaie și farsele ei. Deci în sfârșit pot să mă culc, pentru că mi-e foarte somn. Este ora 1 și Vlad a câștigat. Hai să mergem să vedem ce face. Păi au trecut cele 24 de ore, dar dacă Vlad doarme buștean, o să înfășor mașina de spălat cu bandă adezivă și în loc de 24 de ore se va transforma într-un challenge de o viață. Gata! Vlad nu mai are forță să deschidă așa ceva. Crezi? Wow! Am dormit atâta timp! Ce norocos sunt! Cred că eram obosit de la atâtea spălare. Nu am mai făcut atâtea dușuri niciodată. Hai să ieșim! Ce naiba? Cred că va trebui să spargem geamul. De ce nu merge? De ce nu vrea să meargă? Este! Am reușit! Acum trebuie doar să ies pe aici. Chiar au încăpea pe acolo? Ok, încă puțin și... Este! Am câștigat! Chiar au încăput. Ha! Așa-ți trebuie! Nu am nevoie de mașină de spălat. Hainele mele mereu sunt fresh. Pentru că port marca canalului Vis. Luați-o și voi și intrați în cea mai puternică familie de pe YouTube. Idei 3 de Alexandrescu, da. stau link în descriere. Noi nu pierdem